Bun să fiu la episod din seria noastră de Acar.io. Cum vedeți, fraților, ne-am ales nu ne-am ales skin. Asta e un episod în care nu o să jucăm cu skinurile doar așa, fără nimic. Am și o să fac ceva, dar o să revin imediat. Ia ca acum o să fac ceea ce vreau. Dacă auziți zgomote în timpul videoclip, să știți că e de la ventilatorul meu sau de la prietenii mei care dracu sunt aici în cameră. Nu sunt în camera mea, deci sunt în casa mea, dar nu sunt în camera mea și asta e foarte ok, pentru că mă nervează ei. Când vorbesc, Doamne ferește, nu bune. Când vorbesc, parcă nu se pot opri, cam asta e chestia acum. Da, fraților, hai, gata, în sfârșit ne-am revenit imediat, dar fac eu. Ok, hai să continuăm. Și acest skin nostru, adică noi nu jucăm azi cu skin-uri. Știu că în episodul trecut am scris din greșeală episodul 5, dar am corectat cu episodul 4. Și ăsta e episodul 5. N-ai să faci. Și da, fraților, poate mă auziți sau poate nu mă auziți pentru că mi-am pus căștile, dar cred că mă auziți. Și da, problema e acum pentru că problema e că peste 2 săptămâni mă duc în România și o să stau acolo vreo 2 săptămâni. Da, poate o săptămână, habar nu am. Și da, sper să fie repede, pentru că vreau să filmez cât mai mult pentru voi. Azi o să încerc să pun și un micuț vlog pe canal. Și dacă o să fie un vlog destul de ok, o să mai pun unul peste câteva zile. Și dacă episodul ăsta strânge măcar câteva like-uri, da, chiar aș fi foarte bine să strâng câteva like-uri, dar și multe vizualizări. Hai să strângem 40 de vizualizări, 9 de vizualizări pe canal, dar pe videoclipul ăsta hai să strângem mai mult, pentru că chiar e ciudat. Cum v-am spus în episodul trecut, un update nou, a fost un update nou și mai este și să vă spun, căștile astea care le-am luat în banii mei de acasă, din banii mei care eu am făcut tot acolo, i-am luat la prețul de o grămadă, alea că au costat ceva, dar nu nimic, pentru că chiar nu chiar contează. Și da, frate, vreau foarte repede să postez mai multe vloguri, să postez un vlog sau chiar cât mai multe episoade. Vreau să fac să fac azi un episod din să fac încă un episod din Counter-Strike. Mă gândesc, dar nu cred, pentru că n-am trăit nicio vizualizare, dar mai ales de like-uri la episodul trecut. Și asta e chestia, frate. Adică episodul ăsta va dura 10 minute, pentru că chiar vreau să mă grăbesc cu videoclipurile. Fac videoclip destul de ok uneori, dar alte ori fac videoclipuri așa și așa. Adică fac. Lasă-mă mergem. Hai să strângem episodul ăsta 10 like-uri. E imposibil, frate, să strângem 10 like-uri. Dar chestia asta cu like-urile nu chiar așa de mult mă impresionează. Adică chestia asta mă impresionează rar cu like, pentru că noi nu strângem. Dar eu vreau să strângem la episodul ăsta vizualizările 40 și like-uri 10. Hai să strângem așa, pentru că chiar chestia asta cu like-urile și cu vizualizările nu-mi pasă, adică îmi pasă așa uneori, da, mai mult îmi pasă să filmez. Și
Da, o să filmez azi World of Tanks, poate, sau contrastare, cred că contrastare sau vlog. Mă gândesc să postez de 3 ori să postez 3 jocuri pe zi, la 2 zile. Asta mă gândesc. Și da, fraților, episodul acela, încărcarea aceea n-a mers, habar nu am. Puteți să-mi lăsați în comentarii dacă vreți ce s-a întâmplat, pentru că chiar nu înțeleg. Dar mi-e cald, man. Da. Nu mai este nicio problemă cu jocul, de câte ori intru pe joc nu este nicio problemă. Măcar cum v-am spus, este un joc de relaxare în care tu doar te relaxezi și joci și yeah. Stai să mă aranjez că știu, pentru că astfel nu pot. Ok, am revenit și da, dacă auziți și zgomote iar pe fundal, este ventilatorul meu care l-am cumpărat pe Renții, pentru că mă sufocam de cald când filmeam și să vă spun de ce nu am filmat, v-am spus și în episod trecut. N-am filmat pentru că era prea cald și acum e mult prea cald și cred că așa o să-i pun titlul. E prea cald. Frate, e cald, e prea cald. Prea cald. Doamne ferești cât e de cald, mama mia! Introductorul ăsta dacă merge, da, merge. Credeam că l-a oprit mama mea, dar nu, este aprins. Mama mea e plecată, dar eu sunt cu prietenii mei. Da, și trec prin gură. Ok, i-am spus lui Eduard să tacă pentru că el acolo nu știu de ce dracu vorbea, dar cred că nu era ceva ok, pentru că el nu știu ce făcea acolo, dar făcea ceva, asta e sigur. O să mă uit după ce filmez episodul ăsta. Și oricum v-am spus, pentru că mă grăbesc. Stai filmant de câte minute. Hai să îndrept la camera. M-am mâncat narsa. Ok, măcar am îndreptat camera. Și cum v-am spus, fraților, jucăm astăzi fără skin-uri, adică vom juca doar așa câteva zile, adică poate episodul ăsta și următorul și atâta. Și o să facem iarăși și după asta iarăși. O să joc Agar.io episodul următor cu un prieten, adică o să fac cu un prieten. Eu o să mă străduiesc ca să mă întâlnesc cu el, nu cu ăștia care sunt aici, dar cu aceia care am acolo foarte bun, care are joc și joacă prea bine jocul. Și, ok. Ce să... îmi pare că într-un episod, în primul episod, adică vorbeam atât de mult și după asta am făcut așa o pauză de vorbire încât așa impresia că nu era, dar eu eram. Și fraților, dacă acum nu fac un duș, cred că e prea cald. E mult prea cald. Să vă spun cât e de cald în Moldova. Da, știu, sunt în Moldova, chiar urăsc Moldova, adică urăsc atât de mult Moldova, încât avea orice să mă mut din țara asta. În Statele Unite a fi ok, sau în România, cred că în România a fi mai ok. Și mă cam aici ceva. Și da, președintele ăla vrea să mă mănânce, ca de obicei toți vor să mă mănânce și acum și Barcelona. Cam urăsc Barcelona, îmi place Real Madrid în fotbal și chiar sunt la fotbal eu. Și da, nu uitați să apăsați butonul de like și vizionările mie îmi pasă. Și chiar îmi pasă cel mai mult că îmi pasă cel mai mult de videoclipul mele. De exemplu, dacă
videoclipul 2 nu-mi plăcea deloc, adică partea a doua nu mi-a plăcut deloc cum am făcut-o și da, asta e chestia. O să iau și de Rocket League cât de curând, pentru că calculatorul ăsta nu poate treacă să pun niciun joc de-abia dacă merge World of Tanks. Dar nu o să vă trimiți pentru că chiar dracu dacă s-ar fi blocat, eu n-aș filma. Oh, fuck you. Nu nimic, m-am spărțit de mine. Da, așa l-am mutat. Minecraft. Holy fuck. Și da, fraților, ai. Fuck! Acum sunt atât de mic încât tot mă pot mânca. Vreau să strâng de aici, adică să nu mai răfie. Așa, mâncăm pur și simplu. Facem piesa să simtă pofta și el să mănânce. Nu se poate, mama. Ok, continuăm. Chiar și dacă o leacă... Hai mă doare. Chiar și dacă o leacă sunt un pic supărat pentru că e atât de cald încât nu pot să respir în Moldova. Dacă mai îmi pun și... Acum sunt cu căști, dar sunt niște căști albați dacă vă întrebați și destul de cald, să zic. Dacă îmi las căștile, cred că e mai bine, dar nu vreau să mă las să fiu și ca youtuber ăștia șmecheri care porstă căști, dar n-am să fac. O să fac vlog ori azi, ori mâine, dar azi World of Tanks, nu știu dacă filmez, o să mă gândesc, dar poate chiar mâine nu o să plec din Moldova și o să stau și o să filmez 2 videoclipuri, da, vlogul îmi pare că îl fac chiar azi. Și nu uitați, în sfârșit, fraților, mi-am dat seama cum se fac, cum se spune, cum se fac, nu vlogurile, cum se fac, cum trebuie să spun, live stream-urile, gata, mi-am dat seama, o să facem pe Twitch un live stream, ori sâmbătă asta facem un live stream, să fiți acolo pe Twitch și ok va fi, pentru că nu uitați că cei care o să mă urmăriți, nu uitați că pe la 6, îmi pare că pe la 6 o să facem live stream-ul. O să jucăm World of Tanks, Counter-Strike și o grămadă de chestii o să jucăm. Dar Counter-Strike îmi pare că nu o să jucăm doar World of Tanks și de micuț. Și da, n-am să fac. E atât de cald în Moldova încât nu pot să respir, frate. Vreau să-l termin pe studiul ăsta. Așa, gata, l-am mâncat. Doamne, cât dacă nu-i cald în Moldova, frate, vă spun eu, dar de cald e prea cald. Și da, fraților, voi postați și Minecraft și GTA 5, o să vă las ceva pe ecran, dar nu știu dacă o să pot. O să fie ceva genial în care eu n-am mai făcut, adică nu știu dacă o să-mi iasă, dar o să încerc, adică o să lăsați like și vizualizări, o să încerc să scriu. Dar o să vede scorul la mine, ca măcar să vede scorul. Frate, e prea cald în Moldova. Știu, youtuberul ăsta, Bob Speeder, el tot e din Moldova, îmi pare că, nu știu, unii mi-au spus. Da? E din Moldova? Mi-a spus ea că Eduard, că da, e din Moldova. Nu știu, dar